Vă salut, dragi acvariști, Victor Aquascaper, sunt Flaviu. În episodul de astăzi vă voi prezenta 5 plante dificile care necesită adiție de CO2, 5 plante rare pentru colecționar mai mult. Să începem. O parte dintre ele vor fi și premiu la giveaway luni aprilie. Aceasta este un Pogostemon Helferi, varianta roșie. Este ceva mai roșu, o idee mai roșie. O să vă arăt și cum arată în apă, probabil niște poze. El face pui în lateral, iar dacă dorim să înmulțim planta, pur și simplu detașăm un pui lateral și îl plantăm altundeva care la rândul lui va face pui. Este destul de dificil de crescut, mai dificil decât Helferi clasic. Din cauza asta este o raritate, însă în condiții bune, cu fertilizare bună, se poate crește fără probleme. Bineînțeles, adiție de dioxid de carbon. O să-l pun deoparte. O să vă prezint și regele eriocaulonilor. Exemplarul acesta are puține alge, puțin BBA pe frunze, dar se poate curăța foarte ușor. Frunzele mai bătrâne se dau jos și ce rămâne este superb. O să vă pun și câteva poze pe ecran. Oricum, probabil că ați văzut cât de bine arăta după ce a fost curățat. Practic provine din același acvariu pe care vi l-am prezentat când am făcut anunțul giveaway-ului. Dăm jos rând pe rând toate frunzele bătrâne afectate de BBA. Le punem pe parte, vedeți? Sunt ok. Iar pentru a înmulți planta, ea face pui lângă ea, tot așa în stil rozet, pe care pur și simplu îi detașăm. Alți eriocauloni trebuie despicați pe mijloc pentru a se înmulți. În cazul eriocaulon cincoangulare, înmulțirea este ceva mai facilă, doar trebuie să așteptăm, să avem răbdare până face pui și să detașăm rând pe rând fiecare pui de pe planta mamă. Riscurile sunt mai mici decât la un, să zicem, eriocaulon radnagiricum sau altele. Este unul dintre, sau cel puțin a fost pe vremuri, unul dintre cei mai dificil de procurat eriocauloni. Acum se găsește ceva mai ușor. Destul de greu l-am obținut. Cred că din Turcia l-am cumpărat prima dată, deci din afara Uniunii Europene. La un moment dat eram cam singurul care vindea așa ceva în Europa. În Uniunea Europeană, pardon. Și frunza aceasta este afectată de BBA, o să o dăm jos. Frunzele fie le dăm jos cu mână, fie cu o farfecă din aceasta sprincat. Fiind un eriocaulon, necesită KH foarte mic. Pogostemon Helferi Red nu necesită KH chiar așa de mic. Fratele lui, Pogostemon Classic, chiar crește mai bine pe la un KH mai mare, pe la 5. În schimb, eriocaulonii nu tolerează așa ceva. Bun, cam atât. Aici ar mai fi, aș putea să-l despart încă în 3 plante, dar îl las așa mai mare, pentru că el oricum o să mai dea pui și alții și vreau ca fiecare plantă pe care o plantez individual să aibă o rădăcină, așa că de asta nu mă ating. L-am preparat destul, am obținut 4 plante dintr-o plantă mamă. Uneori se obțin 7-8 dintr-o singură plantă rară, totul este să avem răbdare.
Practic cam atâta ar fi, că pe una sunt 2, sunt 2 pui individuali și pe ultima sunt 3. Deci pe la 7-8 bucăți sunt. În momentul în care voi ști cine e câștigătorul și voi trimite pachetul de plante hard, amicul meu Vasile va scoate plante proaspete și le va trimite. Deci nu acestea sunt premium, acestea le-am luat doar ca să vi le prezint. O altă plantă hard pe care tot eu am adus-o în Uniunea Europeană, Rotala Ramosior Florida, o plantă superbă, am adus-o din Statele Unite cu foarte mare dificultate, vreo 4-5 fire împreună cu Vasile, el m-a ajutat să o aduc și apoi am împrăștiat-o cam prin toată Europa. Fiind o plantă stem, se poate tăia, iar de la locul tăierii se înmulțește, însă este o plantă mai dificilă, vedeți? Are adeseori tendința, dacă e îngrămădită, tija principală să se negrească și să moară. Și atunci trebuie un puțin mai greu, este de tuns și de preparat și de plantat în acvariu. Când lucrăm cu plante de genul ăsta este dificil și să ai o tufă de aceeași înălțime, nu poți să o tai pur și simplu din farfă, că pe unde dorești tu ca să-i dai o formă trebuie puțin avut atenție. Ăsta e motivul pentru care în video de la începutul seriei nici nu v-am arătat cum se tunde Rotala Florida. A fost una dintre tufele de care nu m-am atins, am lăsat-o lui Vasile să o rezolve. Era destul de aglomerat acolo și avea multe zone din acelea cu negreală, așa că am preferat să îl las pe Vasile să se ocupe de ea, pentru că e un proces care necesită 2-3 ore ca să tunzi o asemenea tufă, cum avea el acolo în acvariu, și să o și replantez, și n-am vrut să fac treabă pe fugă. Următoarea plantă pe care am să vă prezint este tot o rotală, Rotala sahiadrica. Când este scoasă afară din apă nu este așa promițătoare, nu arată chiar atât de bine. În schimb, în apă este superbă. O să vă pun un fragment din video cu mentenanța pe care am făcut-o acolo la Vasile, să o vedeți și sub apă. Este o plantă, să zic așa, ca și dificultate medie. Merge și în acvarii mai low-tech, nu cu foarte multă lumină. Nu e așa de dificilă Rotala sahiadrica, însă în condiții bune explodează, se face mult mai frumoasă. Uneori are tendința să se coloreze în vârf. Acum nu mai știu exact dacă este sahiadrica sau tulunadensis, sunt foarte asemănătoare. Una se colorează mai tare în vârf, alta nu. Diferă mai mult odată ce planta ajunge afară din apă și face flori. Așa se poate deosebi mai ușor o specie de alta, însă este mai greu așa când sunt sub apă, seamănă. Fiind o plantă stem, se înmulțește prin tăierea stemului. Vedeți că aici practic a rămas 2 mm din fostul stem pe care le leagă. Planta mama a fost tunsă pe aici, se vede ciotul. Acum am tuns-o mai jos pentru că între timp au crescut și acești 2 pui și am tăiat împreună. Dar ca orice altă plantă stem, se înmulțește prin tăiere. Foarte simplu, nu e mare filozofie. O punem și pe ea deoparte. Vă voi uimi poate când voi spune că următoarea plantă din seria plantelor hard este o bacopa. Totuși este o plantă hard, Bacopa colorata, poate nu chiar hard, dar cel puțin medium hard este. O plantă de colecție, nu se găsește la pet shop, la fel ca și celelalte plante pe care le-am prezentat. Se găsește doar între hobbyiști. Seamănă cu Bacopa caroliana foarte mult, însă face frunzele portocalii.
acum afară din apă poate nu vă dați seama exact de nuanța frunzei, însă cu o lumină puternică și sub apă se face portocalie frumoasă, crește repede, e o plantă cu creștere rapidă, ajută un acvariu olandez pentru că consumă nutrienții, însă nu este foarte accesibilă, este o plantă dedicată colecționarilor mai mult. O pun și pe ea deoparte, sunt deja 5 specii, le voi pune în acvariu ca să nu ne încurce aici. Vedeți aici încă un vârf de Bacopa colorata, foarte ramificat, puiuții nu au avut așa mult acces la lumină, sunt mai verzi, e normal, ea necesită foarte multă lumină ca să aibă un colorit frumos. Asta e o mare problemă la un acvariu olandez, este greu să te hotărăști pe care plante le ții în locurile cele mai luminoase pentru a beneficia la maxim de culoarea lor și pe care le poți pune și mai la colț, să zic așa, și să nu beneficieze de atât de multă lumină. Din fericire, Vasile cu lampa lui avea foarte multă lumină, nu e o problemă.